Măsurile de sprijin pentru populație și companii mici la plata facturilor din energie vor expira în aprilie. Prognozele privind prețurile după acest moment sunt greu de făcut, dar reprezentanții instituțiilor statului se arată optimiști. La gaze e într-adevăr un fenomen temporar și la anul lucrurile își revin spre spre situația dinainte de pandemie. La electricitate, într-adevăr, probabil prețurile vor scădea anul viitor față de nivelul actual, dar nu vor reveni la nivelul înainte de pandemie. Atât reprezentanții Consiliului Concurenței, cât și cei ai ANRE atrag atenția că deciziile luate de Parlament pentru această iarnă pot avea efecte negative asupra funcționării pieței. Sper să se înțeleagă că este o măsură luată doar pe 5 luni. Mă aștept ca măcar odată cu venirea primăverii totuși să se calmeze aceste piețe de energie, dar nu mă mai aștept să vedem prețuri la nivelul anului 2020, dar nici măcar la nivelul anului 2019. Scumpirile au fost generate de cererea de energie mult mai mare decât oferta. Soluția ar fi investițiile pentru cantități mai mari de energie, preferabil din surse regenerabile, spun specialiștii. Noi vedem această lege ca fiind o lege temporară care va avea efecte pentru 5 luni, însă este posibil să descurajeze investitorii care în acest moment se uită și își pun problema: ok, sunt sigur că legea asta nu va fi prelungită. Noua impredictibilitate pe care a introdus această lege cred că ne va costa mai mult decât beneficiile pe care le vom vedea. Eu cred că trebuie ajutoare țintite și umblat la plafoane atunci când se consideră că sunt prea mici sau puterea de cumpărare nu acoperă facturile de energie. În rest, alte scheme de sprijin cred că nu ajută. Între timp, ministrul energiei anunță că primele gaze extrase din Marea Neagră vor putea fi livrate de la anul, iar din 2026 cantitatea să crească odată cu exploatarea perimetrului deținut de OMV Petrom și Romgaz, ceea ce ar putea conduce la ieftinirea gazelor.